Bună ziua și bine ați la nou episod. Mi-am mai făcut un foc și două focuri. Mi-am făcut Mi-am făcut peretele abonaților. Și se pare că Și- nu știe să mă prezintă. Eu sunt Alex Rabi. Da, el e Alex Harabi. Harabi. Cu Y. Cu Y pe YouTube, căutați și pe el. Și mi-am mai făcut, da, peretele abonaților. Și aici, dacă coborâm și intrăm aici, este o fermă de lame. Dacă știe cineva, dacă știe cineva să-mi zică cu ce le înmulțesc, o să-l pun pe peretele abonaților și o să-i dau inimioare la comentariu. Promit. Pentru că nu știu. De asemenea, da, ai dreptate, am o hartă. În episodul următor o să mă duc cu harta în lume și o să explorez Minecraft-ul. Și nu știu unde e comoara, că nu mai arată toată harta. Da, este o hartă de Vreau să spun și eu ceva. Map 1, level 1. O să mai trebuiască să ai hârtii ca să-ți mai faci harte multe. Dacă vrei să știi pe unde să mergi. Hărți, nu? Unde să vrei să mergi și o să vezi. Pentru că nu-ți arată punctul pe unde mergi. Adică, nu, mă rog, ați priceput voi. Da, Și mai trebuie să mai facă niște hărți dacă nu-l arată. Ați prins voi. Stați că pe cartografii acum am făcut încă 3 foi. Și bang, gata, De ce mi s-a făcut mai mică? Pentru că acolo scria zoom out. E doar insula pe care sunt eu. Doar insula pe care sunt eu. De ce hartă? De ce noci? De ce noci? Noci, de ce ai făcut asta? De ce noci? Bă, cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Vlad și noi ne vedem data viitoare.